Bun. Salutare! De data asta o să fie primul episod pe care îl filmez de pe telefon, adică în telefon. Și ne jucăm Motherhood 22 și o să fac un pack opening mai mare. Cred că din 2019 n-am mai jucat așa ceva de genul ăsta. Ca în FIFA 22, acum să mai prea joc. Începem cu un Icon Player Pick, o să dau pe KK. De 85 și 88. KK iarăși. Bă, poate lua un SBC, o să meargă, că mie numai duplicate. Cred că le iau pe Drama Traore, că e destul de rapid. 77-82 player pick. Sanchez, why not? Standard pick. Immobile, Chiellini, Martinez. Le iau pe Immobile, cel mai high rated. 93 OP player pick. Ăsta o să fie cel mai bun, cred. Mă sper să-mi pice ceva chiar OP. Team of the Season. Franța. Am crezut că îmi dă Mbappé. Nu, în Cucu. Dar vezi că e bun și în Cucu. Le-am jucat pe FIFA 22. Nu ăsta. Cred că pe ăla KDM sau KAM. Care... Dai bun și ăsta. 100% random pack, cred. Că ăsta era. Și shifter. Belgia. Right winger. Carrasco. Mi-am dat Madison. Atunci, din 85... what? Bă, ce bun e pachetul ăsta. Bă, ce bun e. Bine. Double Special Player Pack. Livada. Rainbow Pack. Ia să vedem. Workout. Din mai rar. Pentru că mie mi se întâmplă mai rar. Italia. Piemonte Calcio, Juventus, Chiellini sau Bonucci. Da. Obișnuit. Cuț. Ar trebui pentru un SBC de la Udineze. O pe Special Pack, am două. Opa, ceva special, workout. Ia să vedem. Yuri Berbec. Bă. Să zicem. Încă unul. Am crezut că și shifter, dar nu e nimic. Ivan. Ăsta e român. Deci ar fi acum... Aș avea 60% să-mi pice toți, nu? Ia. Cum ar fi cu 60% să-mi pice toți? 20 la fiecare, 20 ori 3, 60. Bă, nu m-a dat. Bă, ce țigani, bă. Țigani. No, Team of the Week Special Pack. Câte aveam, nu mai țin minte. Uber. Încă 4. 5 am avut, ai. Mulți. Conate. Le-am jucat și pe ăsta. Cardului normal. Ca lumea. La început. Dai seama. Iates. Nu vreau să zic Haaland. Boteim. Încă unul. Bă, dar niciun workout din ăsta, mă. Pedro Teixeira. Bun. 5 special pack-uri. Hai să vedem. Adidas, Sabanam, Reguilon. Și, bă, pe ăsta încă joc. Pe băiatul ăsta încă joc și îmi place. Cardul de 81 gold. Mitoma. Marcelo, Coutinho. Să te duci acasă cu mașina ta. Bun. Next. Conate. Încă o dată. Îmi place. Bă, să bună pentru SBC-uri probabil. Că văd că îmi dă chestia pe din sau Libertad Ciorba. Pedri. Mă, că le-am văzut pe Pedri când făceam SBC-ul ăla pentru Wants to Watch. Workout. Wants to Watch și mă ceru la Barcelona, că e Ronaldo și Messi. Icon. Și n-am avut mijlocașii.
Maldini? Zambrota, Maldini, ăsta, central. Bun. Bă, m-ar trebui de la Udineze. 3 Rainbow Pack. Opa, la final. Gold Super Pack, 13 din astea. Pică, opa, o caut din prima. Gold. Brazilia. Casemiro. Bun. Next. Ramos, frumos acolo. M-ar place să-mi dea italian de la Udineze. Chiar m-ar ajuta foarte mult. Muniain iar le-a jucat. Mamă, Higuain. Ce o card nu văd. Și next. Încă nu m-a dat nimica. Hai mă cu un italian de la Udineze. Bă, te rog, bă. Te rog frumos. După Voland le-am jucat puțin. Cavani. Fost încă l-am. Pe banca. Și pe ăsta joc acum. Sau mai da mă, Abraham. De 78 vârf. Next. Luis Alberto. Nacho. Cât le-am vrut pe Nacho și acum mi-l dă în continuu. Next, Valencia. Bă, niciun italian de la Udine. Bă, primul card de genul ăsta, nu cred că mai am la colecție de ăsta. Bines. Trecem la Rainbow Pack-uri. Astea ar trebui să fie mai bune. Adică ar trebui. Dacă... Opa. Dă-mă, caut. Hai, măcar. Ok. Hai că nu mai am. 7 cu 11, 18, cu 3, 21, cu 20. O, foarte lung. Next. Cred că o să încerc să dau pe viteză partea aia cu foarte multe și dacă pică ceva special o să scot de pe repede, că așa cred că o să fie foarte plictisitor. Hai să vedem. Nu știu cumva să cer așa ceva. Dar dacă vreți să dați like, că nu e așa greu. Numai dai în jos și gata. Și dacă nu îți place, poți să dai dislike. Eu nu mă supăr, știi? Cum vrei tu. Eu zic măcar ceva să dai. Știi? Și subscribe. Te abonezi și dacă nu... Oh, nu. Nu italian. Bine că îmi dai de la Udineze, dar nu italian. Nu pot să cred. Nu pot să cred. Next. Nimic. Silver Pack-urile, astea nu știu cât de... Da, vreau să golesc aici tot.
Ok, asta a fost. Eu zic că a ieșit bine. Păcat că nu mai fost, cum să zic, că am deschis toate pachetele care costau ceva, da? Aia e. Noi ne vedem data viitoare, pa, pa!